Să-și bine să la nou episod vă deschide pachete. Doar că vă deschide de aici. Că altceva n-avem de unde. Avem și acolo, dar hai aici. Hai ăsta. Până la urmă nu știu ce e mai bun. Hai. Aici, hai. Dați să spun un lucru. Am un prieten, Max Ginu. O scrieți pe YouTube. Are 2 videoclipuri. N-are mulți abonați, are, dar eu m-am abonat la el, că na. Până la urmă, păcat el. Eu vreau să văd câți abonați să aibă până la final. Că nu știu dacă se... și obiectiv complet. Bex. Aici. Cred că avem mai mult. Aici să deschidem. Da. Și bunul sunt mai mulți. Very, very nice. Hai, pe cine? Hai, eu o novere mai mare. Nu sunt cam bun eu la ales, dar nu. Hai. Hai, striker. Eu vreau să-mi pice un Zidane ceva. Caca. Hai, Caca. Aici? Asta. Asta. 8-7, ok. Nu e bun, dar nici rău. Nu merge să apăs. Reclamele. Hai asta. E cu roșu. Level up. Hai, level up. Level up. Hai pe level up. Orți. Mai am 5 level și fac level 3. Mă refer aici. Hai să deschidem mai departe. Hai să deschidem și câteva pe aici. Deschidem vreo 2. Mi-a căcat un român acolo. N-am văzut cine, dar... Îmi pica mai bine. Atunci. Deci ce obiectiv? Un bonus. Bine, level 3. Get free, my boy. Mamă. Am aici pachete. De mai bine m-am spars pachetele. Hai să vedem unde avem mai puține. Hai, striker. Cine? Haide. Hai, ce avem măcar. Uite, skip. Hai asta. Ăștia. Hai. Ceva bun. Build. Hai totuși ăsta. Haide, open. Cine? Fofana? Mă gândesc la... Hai la Fofana. Până la urmă e echipă cu Ronaldo. Hai. N-am văzut pe ăsta. E bun. Defending acolo. Cred că e atacant. Nu m-am uitat acolo, dar cred că era atacant. Hai aici. Dar nu știu dacă pică ceva bun din pachetele astea, bun. Van der Sar. Bun.
Hai asta. Da, nu, azi durează mult episodul, hai. Durează mult videoclipul. Hai, fie. Da, despre Max Gino. Ce? RB Liverpool. Alexandru Arnold Pro. Mamă, și pachet de ăsta nou. Mamă. Era încă... Despre că am ceva. Dacă-s coinșam. Hai să vedem. Opa Mecano. Știu că n-are